Capitolul 4. Simplitatea și curățenia. Două aripi sunt acelea prin care omul se înalță mai presus de cele pământești, curățenia și simplitatea. Simplitatea în scop și curățenia în dragoste. Simplitatea caută pe Dumnezeu, curățenia îl află și îl gustă. Binele ce ai al face afară, nu te tulbură în liniștea Duhului tău, dacă înăuntrul tău vei fi stăpân pe patimi. Când în faptele tale nu cauți decât numai la ceea ce place lui Dumnezeu și la folosul aproapelui, atunci te vei bucura de adevărata slobozenia a Duhului. Dacă inima ta ar fi curată, toată făptura ar fi pentru tine o oglindă a vieții și o carte plină de sfinte învățături. Căci nu este făptură cât de mică și neînsemnată, care să nu poarte în sine vreo icoană a bunătății dumnezeiești. De fi în lăuntrul tău bun și curat, atunci ai vedea și pricepe ușor toate. Inima curată străbate cerul și iadul. De este vreo bucurie în lume, aceasta caut-o în omul cel cu inima curată. Dacă este strâmtorare și necaz pe pământ, întreabă pe omul cel cu conștiință rea, căci el mai bine le cunoaște. Precum fierul pus în foc pierde rugina și se face numai foc, așa și omul, dat cu totul în mâna lui Dumnezeu, se dezbracă de partea trupească a ființei sale și se îmbracă în om nou. Când omul începe a trândăvi, atunci se sperie de cele mai mici osteneli și primește bucuros orice mângâiere trupească. Când însă începe a se birui de plin și a înainta cu bărbăție în calea lui Dumnezeu, atunci cu ușurință toate cele mai dinainte îi se vor părea grele. Meditație. Când Iisus Hristos a voit să propună ucenicilor săi un model, alesul al el oare dintre oamenii distinși prin știință sau prin superioritatea spiritului lor? Nu. El cheamă pe un prunc și punându-l în mijlocul lor le-a zis: adevăr zic vouă, de nu vă veți întoarce și nu vă veți face ca acest prunc, nu veți intra într-o împărăția lui Dumnezeu. Dar ce găsim noi în pruncie? Simplitate și curățenie. Ea crede, iubește, făptuiește, fără precugetare, prin întâia mișcare a inimii, și aceasta este ceea ce place lui Dumnezeu. El nu cere nici rugăciuni lungi, nici cuvinte istețe, nici meditații adânci, ci o voință dreaptă și o iubire plină de curățenie. A nu avea cineva în toate decât dorințe de ale sale, a se uita cu totul pe sine, a se supune voințelor dumnezeiești, fără a căuta a le iscodi. Ce există mai curat decât această încredere în Dumnezeu, decât această simplă ascultare? De aceea și răsplătirea va fi mare. Fericiți, zice, cei curați cu inima, că aceia vor vedea pe Dumnezeu. Capitolul 5. Privegherea asupra sa însuși. Nu trebuie să ne bizuim prea mult în noi înșine, pentru că adeseori ne lipsește darul și dreptatea judecată. Puțină lumină este în noi și aceasta curând o pierdem prin lene. Adeseori nici nu băgăm de seamă cât suntem de orbi în lăuntrul nostru. Adeseori facem rău și ne dezvinovățim și mai rău. Câteodată suntem porniți de patimă și noi credem că e râvnă. Cele mai mici greșeli ale altora noi le mustrăm cu asprime și pe cele mari ale noastre le trecem cu vederea. Simțim și măsurăm îndată ceea ce avem de suferit de la alții, la ceea ce au alții apătimit de la noi nici nu gândim. Omul care s-ar judeca pe sine fără părtinire ar cunoaște că n-are niciun drept a osândi pe celălalt cu asprime. Pentru cel ce știe să trăiască pentru Dumnezeu,
Grija de a fi mereu plăcut lui este cea mai mare și cel ce priveghează asupra sa nu vorbește lezne de greșelile altora. Nu vei învăța niciodată a învia în lăuntrul tău pentru Dumnezeu. Nu vei fi om în lăuntru și evlavios până nu vei înceta de a vorbi de alții și nu vei priveghea asupra ta mai cu deosebire. Iar dacă mintea ta se va întoarce asupra inimii tale și de acolo se va înălța la Dumnezeu, atunci toate cele din afară, puțină însemnătate vor avea pentru tine. Spune-mi unde ești când nu te afli în lăuntrul tău și când ai alergat pentru toate, cu ce te-ai folosit, nepurtând grija de mântuirea ta. De vrei să ai pace și să fii în lăuntrul tău, în unire cu Dumnezeu, se cade să lași toate și să îngrijești de mântuirea ta. Mult vei spori dacă te vei lepăda de toate grijile veacului, iar marea piedică vei simți în calea îndreptării tale dacă te vei îngriji de lucrurile lumești. Înaintea ochilor tăi să nu fie nimic înalt, mare, frumos, plăcut, decât numai unul Dumnezeu. Toată mângâierea ce ar veni de la oarecare făptură socotește o canălucă deșartă. Sufletul ce iubește pe Dumnezeu leapă de toate pentru Dumnezeu veșnic, nemărginit și a toate împlinitor, care este mângâierea sufletului și adevărata veselie a inimii. Meditație. Dacă ai ști ce e bun și rău în fiecare om, fără deosebire, la ce ți-ar servi dacă nu te vei cunoaște întâi pe tine? La judecata ta de apoi, nu te vei întreba despre conștiința altuia. Lasă deci grija cărei cauză e mai întotdeauna mândria și răutatea și ocupă-te de o grijă mai plăcută lui Dumnezeu și mai folositoare pentru tine. Știința cea mare, cea adevărată, este de a se cunoaște fiecare pe sine însuși. Aceasta trebuie să fie studiul nostru în toată vremea. Atunci vom învăța să ne disprețuim, să plângem rana inimilor noastre, iubirea de sine neînfrânată ce ne stăpânește, poftele ascunse ce ne muncesc și vom striga cu apostolul: cine mă va izbăvi de trupul morții acesteia? Adevărată izbăvire. Dar ce vom găsi după aceea dacă vom fi fost credincioși? Pe Dumnezeu însuși și în El toată mângâierea, tot binele. O, sufletul meu, dacă e așa, începe chiar din acest moment a te descărca de povara ce te apasă, de cele ale pământului și de oameni, spre a te lipi numai de Dumnezeu. Capitolul 6. Veselia bunei conștiințe. Lauda omului bun este mărturia conștiinței sale. Ai bună conștiință și te vei avea întotdeauna bucurie. Buna conștiință poate purta grele sarcini și în mijlocul necazurilor este plină de veselie. Reaua conștiință este pururea în frică și tulburare. Te vei bucura de o pace încântătoare, dacă conștiința nu te va mustra pentru nimic. Nu căuta bucurie afară de ceea de a face bine, căci făcătorii de rău nu pot avea niciodată adevărata veselie, nici nu se pot bucura de pacea din lăuntru, pentru că nu este pacea celor necurați, zice Domnul. Și de vor zice, suntem în pace, nu vor veni peste noi cele rele și cine este care ne va face nouă rău, nu-i crede, căci mânia lui Dumnezeu se va ridica de grabă și cugetele lor vor pieri. A se lăuda în necazuri nu este greu aceluia ce iubește, căci a te lăuda astfel înseamnă a te lăuda în crucea lui Dumnezeu. Scurtă este lauda ce se dă și se primește de la om. Lauda celor buni este în mărturia conștiinței lor, iar nu în gura oamenilor. Bucuria drepților este de la Dumnezeu și pentru Dumnezeu, și veselia lor vine de la adevăr. Cel ce dorește adevărata și veșnica mărire disprețuiește deșarta laudă a lumii, și cel ce umblă după mărirea veacului și nu o urăște din toată inima, arată că iubește puțin lauda cea veșnică.
Nu se poate supune liniștea și pacea inimii acestuia, ce nu se mișcă nici de laudă, nici de defăimare. Lezne se mulțumește și se împacă cel ce are conștiință curată. Tu nu ești mai bun decât fiind defăimat. Tu ești ceea ce ești și orice s-ar zice de tine nu te va face nici mai mare, nici mai mic înaintea lui Dumnezeu, căci ai socoti bine ceea ce este în lăuntrul tău, puțin ți-ar păsa de vorbele oamenilor. Omul vede în față, iar Dumnezeu vede în inimă. Omul socotește fapta, Dumnezeu măsoară cugetul. A face bine, necontenit și a te respecta puțin este un semn de inimă smerită. A nu dori să fii mângâiat de nicio făptură, aceasta înseamnă mare curățenie și încredere din lăuntru. Omul care nu cere de la oameni mărturie pentru meritele sale, dovedește că el s-a dat cu totul în mâna lui Dumnezeu, că nu cel ce se laudă pe sine este ales, ci pe Domnul care îl laudă. A petrece în lăuntrul său cu Dumnezeu și în petrecerea aceasta a nu fi tulburat de vreo înclinare către cele din afară, iată cum este inima omului cucernic. Meditație. Nici o odihnă nu e pentru acela ce nu găsește în sine. Inima neliniștită care caută în afară, în creaturi, pacea de care e lipsită înăuntru, își face o mare iluzie. Pacea nu e acolo. De ce te înșeli pe tine însuți? Marea ridicată de furtuni nu e mai tulburată decât lumea și tu zici lumii, alină tulburarea mea. Nu e liniște decât în sunul lui Dumnezeu. Nu e bucurie decât în conștiința curată. Plăcerile desfătează, patimile îmbată un moment, însă trecând acel moment, ce mai rămâne? Și apoi, câtă amărăciune nu afli adeseori în timpul acestora. Îți închipui dimpotrivă o fericire ce se poate asemăna fericirii ce însoțește nevinovăția, ceva care, chiar pe acest pământ, să se asemene mai mult cu cerul, cu starea unui suflet deslipit de cele pământești și liniștit în mâna lui Dumnezeu, pe care o stăpânește prin nădejde și prin dragoste. Ei bine, această stare să fie a ta. Veniți și gustați cât de bun este Domnul. Sârguiește-te, voiește numai și cel ce dă bunăvoirea îți va da și puterea de a o îndeplini. Capitolul 7. Ce înseamnă a iubi pe Hristos mai presus de toate lucrurile? Fericit cel ce înțelege ce înseamnă a iubi pe Hristos și a se lepăda de sine pentru Hristos. Se cade să ne lepădăm de iubirea făpturii pentru dragostea lui Hristos, că Hristos voiește să fie iubit singur mai presus de toate. Iubirea de făpturi este înșelătoare și trecătoare, iar dragostea de Hristos este statornică și credincioasă. Cel ce se lipsește de făptură cade, iar cel ce se îmbrățișează de Hristos se va întări în veac. Pe acela să-L iubești și pe acela să-i ai prieten, care nu te va părăsi când vei fi părăsit de toate, care, pierind toate, nu te va lăsa să pieri, că va veni ziua când, vrând nevrând, va trebui să te desparți de făpturi. Viețuind sau murind, ține-te de Hristos și lasă-te de tot pe credincioasa dragoste a acestuia, ce numai singur te poate sprijini când tot ajutorul de la făptură va fi neputincios. Așa este prea iubitul tău, care nu voiește să împartă dragostea ta cu nimeni și să fie singur stăpân pe inima ta și să împărtățească acolo ca un împărat pe tronul tău. Când ai putea goli inima ta de toate, Hristos ar veni bucuros să facă lăcaș la tine. Vei vedea că mai multe sunt pierdute câte, în afară de Hristos, ai zidit prin oameni. Nu te încrede, nu te răzima pe trestie clătinată de vânt,
încoace și încolo, că tot trupul iarbă este și toată mărirea omului ca floarea ierbii cade. Meditație. Atrași prin farmecul simțirilor, caută binele în creaturile ce ne scapă și se risipesc ca și umbrele. Voim a iubi și a fi iubiți și ne depărtăm de izvorul adevăratei iubiri, al iubirii nesfârșite. Să înțelegem în sfârșit cât de nebunesc lucru este de a ne lipi inima de ceea ce trece și cât sunt de zadarnice acele prieteșuguri pământești ce se duc cu anii și cu interesele. Să iubim pe Iisus Hristos fără împărțire, să-L iubim precum ne iubește El și după cum El voiește să fim iubiți. Măsura dragostei noastre pentru El e de a-L iubi fără măsură. Vai de acela ce nu-L iubește pe El, dorințele sale sunt pe calea prăpastiei. Capitolul 8. Legătura de dragoste între Hristos și sufletul cel credincios. Când Hristos este cu tine, toate sunt bune și nimic nu ți se pare greu, iar când Hristos se depărtează de tine, toate te ostenesc. Când glasul lui Iisus nu se aude în lăuntrul tău, toată mângâierea e deșartă, iar când Iisus îți zice o vorbă, simți o minunată mângâiere. Maria Magdalena nu s-a sculat degeaba din locul unde plângea când i-a spus Marta: Învățătorul a venit și te cheamă. Fericit este ceasul în care Hristos cheamă de la lacrimi la veselia Duhului. O, omule, cât de înțelenit și nesimțitor ești tu fără Hristos. Câtă deșertăciune și cât de nebun ești dacă dorești altceva afară de Hristos. A nu-L avea pe dânsul este cea mai mare pagubă decât dacă ai pierde toată lumea. Ce poate să-ți dea ție lumea fără Hristos? A fi fără Hristos este iad îngrozitor. A fi cu Hristos este raiul desfătător. Dacă Hristos este cu tine, niciun vrăjmaș nu-ți va putea face ție rău. Acela care află pe Hristos află o comoară neprețuită sau un bine mai presus de tot binele. Cine pierde pe Hristos, pierde mult și mai mult chiar decât ar pierde lumea întreagă. A petrece fără Hristos este sărăcia sărăciilor. A fi bine plăcut lui Hristos este bogăția cea mare. Mare meșteșug este a ști a petrece cu Hristos și a nu-L înstrăina este mare înțelepciune. Fii smerit și iubitor de pace și Hristos va fi cu tine. Fii vlavios și liniștit și Hristos nu se va depărta de tine. Curând poți al înstrăina și darul lui al pierde dacă te pleci lucrurilor lumești. Și dacă îl îndepărtezi și îl pierzi, la cine va fi scăparea ta și unde vei găsi prieteni? Și dacă Hristos nu va fi mereu prietenul tău mai presus de toți prietenii, n-aștepta decât întristare și singurătate. Deci faci un lucru nebunesc împărtășindu-l pe altul fără de el, cu prietenia și bucuria inimii tale. De aceea, dintre toți care îți sunt dragi, Hristos să fie prietenul tău cel iubit. Să iubești pe toți oamenii pentru Hristos, iar pe Hristos pentru Hristos. Dintre toți prietenii, numai Hristos este bun și credincios. De aceea se cade să-L iubești pe El mai cu deosebire și mai presus de toți. Întrânsul și pentru dânsul iubește pe prieteni și vrăjmași și roagă-L pentru aceștia toți, ca toți să-L cunoască și să-L iubească. Nu dori să fii stimat și iubit de oameni cu deosebire, căci aceasta se cuvine numai lui Dumnezeu, care n-are lui asemănare. Nu dori a cuprinde primul loc în inima cuiva, căci aceasta se cuvine să fie închinată lui Dumnezeu. Niciun alt om să cuprindă în inima ta locul acela, ci Hristos să-l cuprindă în tine și în tot omul bun. Fii curat și liberat în lăuntrul tău de toată legătura de făptură. Tu trebuie să aduci pe altarul lui Dumnezeu o inimă slobodă și curată, dacă vrei să guști cât de bun este Domnul. Iar la aceasta nu vei putea ajunge niciodată
dacă nu te va chema și nu te va atrage dragostea lui Dumnezeu, ca desfăcându-te de toate să poți fi unit unuia. Căci atunci când darul lui Dumnezeu cercetează pe om, atunci devine puternic în toate, iar când darul se depărtează, omul ajunge sărac, neputincios și oarecum pradă chinurilor. Dar nici în starea aceasta nu trebuie să te descurajezi, nici să te sperii, ci se cade mai vârtos să suferi pentru dragostea lui Hristos tot necazul ce vine peste tine, pentru că după iarnă urmează vară, după noapte ziua și după furtună vreme bună. Meditație. Dragostea a făcut pe Fiul lui Dumnezeu să se pogoare pe pământ. Dragostea se înalță până la El. Atunci se stabilește între sufletul nostru și Isus o legătură minunată, atunci se împlinește această făgăduință. Nu vă voi lăsa pe voi, sărmanii, voi veni la voi. Vino deci, Iisuse al meu, vino de sfărâmă ultimele legături ce mă leagă de pământ și întârzie fericitul moment când nu voi trăi decât pentru tine. Fă, Iisuse, ca uitându-mă pe mine însumi să nu văd, să nu te doresc decât numai pe tine singur și să mă razim pe sânul tău întocmai ca ucenicul cel mult iubit în acea pace dulce pe care lumea n-o dă și nici nu poate măcar să o înțeleagă, dar pe care nici vijeliile sale n-ar putea o tulbura.